Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vă prezint o rețetă de omletă rapidă cu brânză și cașcaval. Avem nevoie de următoarele ingrediente: 4 ouă, 100 de grame de brânză rasă, 50 de grame de cașcaval ras, 2 linguri cu smântână, 30 de grame de unt, sare și piper. Peste ouă punem puțină sare și piper proaspăt măcinat. Le batem bine. Apoi adăugăm smântâna, cașcavalul și brânza. Amestecăm. Luăm compoziția și mergem cu ea la aragaz. Într-o tigaie punem untul la topit. Când s-a topit, adăugăm ouăle bătute împreună cu brânza și cașcavalul. Când ouăle s-au închegat, omleta este gata, așa că vom stinge focul și o putem servi. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum. Vă doresc o zi frumoasă!